Nu întreba, este interzis să știi, care sfârșit de viață pentru mine, care pentru tine zeii vor da o leuconoe și nu testa numerele babiloniene, cât de mult este mai bine să acceptăm tot ce se va întâmpla, dacă Jupiter multi ierni ne va acorda, sau dacă ultima este aceasta, iarna care acum rupe Marea Tireniană împotriva stâncilor de piatră Pons. Fii înțeleaptă, purifică vinul și limitează speranța lungă la o scurtă perioadă de timp. Când vorbim, timpul rău scapă, apucă ziua cât mai puțin posibil, încrede naivă în viitor. Cât de ciudat este ca cuvintele carpe diem, care au fost folosite de secole ca o expresie a optimismului vesel, provin dintr-o poezie care sună atât de gravă, chiar tragică. Această poezie a fost scrisă acum 2040 de ani, când Horațiu avea 42 de ani. Nu a fost ultima iarnă a vieții sale. Jupiter i-a dat încă 15 ani, dar, de fapt, el a murit chiar în pragul iernii, în a 5-a zi, înainte de calendele decembrie, a anului 746 de la fondarea cetății, sau, așa cum spunem astăzi, 27 noiembrie, în al 8-lea an înainte de Hristos. Și când spun cuvintele înainte de Hristos, îmi pot imagina cât de uimit ar fi fost Horațiu atunci când el scria această poezie și se gândea la viitor, dacă i-am fi spus că cele mai mari schimbare în imperiu și în lume, inclusiv chiar schimbarea modului în care oamenii numără anii vieții sale, se va întâmpla nu din cauza prietenilor săi puternici din Roma, ca împăratul Augustus, ci datorită unei fetițe, care are acum doar câțiva ani, este numită Mariam și trăiește în provincia îndepărtată a Imperiului Roman, numită Galileea. Când citesc această poezie în latină, sunt întotdeauna uimit că vedem aceste cuvinte exact așa cum milioane de oameni le-a citit de mii de ani. Împărații romani și oamenii care au scris Noul Testament, pentru care era deja un poem celebru vechi, și mari scriitori care au creat literatură, care a devenit piatră de temelie pentru aceleși limbi în care eu am tradus din nou această poezie. Nu știm dacă Leuconoe era numele unei femei adevărate. În greacă acest nume înseamnă minte albă sau pură, în care leucos înseamnă alb sau pur, ca în cuvântul leucocite, celule albe, sau leucemie, sânge alb, și nus înseamnă minte, ca în cuvintele noosferă, cognitiv sau gnostici. Și numele se potrivește perfect cu sfaturile ca ne țină mințile pure de necazuri și îngrijorare, ca și cum am filtrarea sedimentelor de vin, și că ar trebui să ne bucurăm în fiecare zi, așa cum este, pentru că nu știm niciodată ce va aduce viitorul. Tu ne quasi iris, scirene fas, quem mihi quem tibi, finem dide derind, Leuconoe, nec Babilonios, temptaris numeros, ut melius, quid quiderit pati, seu plures hiemes, seu tribuit, Jupiter ultimam, quenunc oppositis, debilitat, pumicibus mare, turrenum sapias, vina liques, et spatio brevi, spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida, et ascarpe diem, quam minimum credule postero.